Erdogan, președintele Turciei, și-a chemat cetățenii la un uriaș meeting de susținere a mișcării Hamas. Repoziționarea Turciei creează tensiune în relațiile cu Israelul, care și-a chemat de urgență acasă diplomații din ambasada din Ankara. Reiterez că Hamas nu este o organizație teroristă. Israelul este un ocupant, a tunat președintele turc în fața a sute de mii de susținători sâmbătă 28 octombrie. Președintele turc a mai spus că Ankara va declara Israelul criminal de război și va face acest lucru în fața întregii comunități internaționale. Repoziționarea sultanului în relația cu Israelul, până de curând parteneri în criza siriană, este atribuită de mulți cameleonismului său politic arhi-recunoscut și faptului că nu se dă înapoi de la manipularea informațiilor în interes propriu. El se așează în poziție contrastantă și cu Occidentul și cu aliații din NATO, care au declarat organizația Hamas ca fiind teroristă și au condamnat la unison incursiunea acesteia în Israel. În același timp, poate și datorită poziției geostrategice favorizante, este tot atât de adevărat și faptul că mulți alții îl vizualizează ca fiind deținătorul unor părți de adevăr la care lumea nu are acces în integralitate. Un lucru este cert, că declarațiile lui Erdogan au trimis o undă de șoc în Orientul Mijlociu și nu numai. Aspirațiile neoimperiale prezente ale Turciei, coroborate cu istoricul ei prea bine cunoscut, arată cât de multă dispoziție există în vederea manipulării informațiilor pentru atingerea propriilor interese. Întrebările se înmulțesc. Pentru Erdogan, criza palestiniană este una ce trebuie rezolvată cu orice chip sau este doar un mijloc pentru aspirațiile sale, ce se imaginează noul părinte al națiunii sau chiar al regiunii? Deseori auzim zilele acestea, stăm de partea Israelului. Pe bună dreptate, ne aliniem fără rezerve pentru că gruparea militară palestiniană Hamas tocmai a atacat și a ucis fără pic de umanitate civili israelieni, chiar copii, iar pe mulți i-a luat ostatici. Dar tot zilele acestea auzim replica multora. Stăm de partea Palestinei. Argumentul? În lunile premergătoare a atacului odios, armata israeliană ar fi ucis la rândul ei 240 palestinieni, dintre care 40 erau copii, iar întreaga fâșie Gaza e ostatică a Israelului. Inclusiv votul din cadrul ONU subliniază această fractură decizională. Ce narațiune ar trebui să credem? A Israelului? A Palestinei? Până la urmă, cine informează și cine dezinformează? Dar tocmai aici este cheia problemei. Nu este niciun secret pentru nimeni că din 2018 trăim într-o epocă denumită post-truth, post-adevăr, în care dezinformarea și manipularea adevărului au devenit politica dominantă a majorității guvernelor lumii. Este astfel deformată realitatea evidentă, palpabilă, vizibilă, prin apelarea la emoțiile și simțămintele naționaliste pentru a sugera o realitate alternativă. Profitând de naivitate sau credulitatea maselor de oameni, informațiile sunt manipulate fără scrupule. Astfel, adevărul devine minciună și minciuna devine adevăr. Cercetătorii de la MIT, Massachusetts Institute of Technology, au cercetat timp de 12 ani fenomenul răspândirii dezinformării și au publicat rezultatele în revista Science. Concluzia? Sinan Aral, profesor la MIT Sloan School of Management, coautor al studiului, declară: am descoperit că minciuna se răspândește considerabil mai departe, mai repede și mai profund și pe o arie mai mare decât adevărul în toate categoriile de informație. Însuși celebrul guvernator roman Pilat, analizând argumentele și contraargumentele condamnării lui Isus, a ridicat o întrebare consemnată în analele istoriei. Ce este adevărul? Se pare că nu există niciun soft, niciun filtru electronic pentru a separa minciuna de adevăr. Mai mult, se pare că minciuna ajunge să fie mai credibilă și mai atractivă decât adevărul și devine o forță incredibilă de manipulare. Și atunci, ce este de făcut? Deb Roy, coautorul studiului MIT, a spus: ar trebui ca toți să reflecteze asupra unei idei foarte simple. Pur și simplu, oprește-te puțin și gândește. Astfel, în forul rațiunii lăsat de Dumnezeu, gândirea ca semn distinctiv al ființei umane este esențială în a deosebi binele de rău, adevărul de minciună. Iar gândirea trebuie să aibă o bază și aceasta este cunoașterea. Cu 2000 de ani în urmă, Iisus Hristos a făcut o afirmație care a străbătut veacurile.
Veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face slobozi. Pentru aceasta trebuie însă să-L cunoaștem pe Cel ce este calea, adevărul și viața. Tu nu vrei să devii port-vocea nimănui, nici să fii atras în războiul altora și nici să justifici crimele cuiva. Pentru aceasta ar fi de dorit să te unești cu legendarul rege Solomon în rugăciunea lui. Dă dar robului tău o inimă pricepută, ca să deosebească binele de rău. Dacă vrei doar să te poziționezi corect, urmărește top 7 lucruri din Biblie despre adevăr și dezinformare pe care Bible Opinion ți-l propune în sensul acesta.